Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate. Vom discuta astăzi despre relația dintre ignoranță și valorile sacrului. La începutul dezbaterii este firesc să ne întrebăm de ce omul modern ignoră valorile sacrului. Realitatea zilelor noastre ne demonstrează că omul modern, format într-un climat educațional secularizat, nu este interesat să știe prea multe despre realitatea spirituală și este ignorant față de valorile sacrului. Mi se pare de-a dreptul regretabil că omul modern ignoră cunoașterea și trăirea valorilor morale propuse de spiritualitatea sacră, deși acestea au constituit un model al istoriei umane care a salvat societatea de la decadență și de la haos. Indiferent de forma de organizare a societății, standardele morale divine, având ca fundament relația personală a omului cu divinitatea, poate constitui un model al oricărei istorii umane. Sacrul, în orice colț al lumii și în orice cultură, propune o scară de valori morale care asigură o unitate spirituală universală manifestărilor religioase, dar și libertatea spiritului uman față de tendințele hegemonice ale realității materiale. După întâlnirea cu sacrul, spiritul, sinele, ego-ul omului, modul de gândire, conștiința, standardele sale morale, voința, modul de raportare la realitatea materială și spirituală se schimbă, iar ființa umană alege de bunăvoie să trăiască sub călăuzire divină. Mulți cred că valorile morale divine le distrug individualitatea și fac din ei persoane umile. Dragii mei, valorile morale divine nu mă umilesc și nu mă subjugă, ci odată acceptate îmi asigură demnitate, stimă de sine, libertatea spiritului față de vicii. Opțiunea mea pentru valorile morale divine îmi dă călăuzire creatoare, îmi dă putere să lupt cu robia pe care materia vrea să mă impună, cu obstacolele hiperbolizate ale vieții, prin care se încearcă îngenunchierea libertății spiritului meu în fața realității materiale și descurajarea în asumarea de responsabilități în toate domeniile vieții mele. Moralitatea trebuie să fie una dintre prioritățile vieții noastre. Valorile morale divine trebuie să devină un îndreptar, o candelă care să lumineze calea pașilor noștri pe drumuri de întoarcere acasă, în paradisul pierdut. Dragilor, cu sacul mizeriei morale în spate, nu încăpem pe ușa îngustă a eternității. Suntem datori să lăsăm viitoarelor generații, urmașilor noștri, moștenirea unor valori morale sacre, ca și cele menționate în epistola lui Pavel către Galateni 5:22. Dragostea, în forma sa slujitoare, capabilă de jertfa de sine, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftelor, firii noastre pământești, smerenia, respectul și altele asemenea acestora. Credincioși și practicanți cred că sunt ultima șansă de perpetuare în viitor a valorilor morale într-o lume pierdută în desfrâu, într-o lume fără Dumnezeu. Am fost întrebat dacă morala nu fură libertatea de acțiune a omului,
manifestându-se ca o formă de constrângere. Eu cred că omul modern ar trebui să înțeleagă că morala impune limite doar vieții imorale, având o funcție foarte importantă în apărarea normalității sociale, în stoparea decăderii ființei umane spre manifestări degradante. Societatea în care este încurajat compromisul moral se aseamănă cu un organism îmbolnăvit și ramolit din cauza viciilor care îl stăpânesc. Nu este suficient să afișăm valorile morale ca niște lozinci sau să avem o viață duplicitară, ci trebuie să trăim aceste valori în viața de fiecare zi. Indiferent că suntem lăudați sau blamați, apreciați sau marginalizați, promovați sau concediați, liberi sau încarcerați. Valorile morale, dragii mei, pe care le promovează o persoană în viața de fiecare zi, sunt un indicator important al stării sale de libertate față de vicii și față de faptele păcătoase. Spre exemplu, verticalitatea morală trebuie să se manifeste la fel ca verticala din geometrie, adică să rămână la fel, indiferent de epoca istorică și de conjunctura socială. Lipsa valorilor morale în viața omului conduce inevitabil la restrângerea sferei sale de libertate față de vicii și de păcat. Lipsa de verticalitate în relațiile interumane e un grav handicap de natură morală care descalifică ființa umană. Indiferent de înzestrare intelectuală, de merite academice sau de poziție socială, valorile culturale și tehnico-științifice nu pot fi promovate în folosul omenirii de către indivizi lipsiți de caracter, oricât gen ar avea, pentru că asemenea persoane sunt lipsite de standarde morale autentice, sunt lipsite de sentimente nobile și de respect față de semenii lor. Cineva îmi spunea că îi place filozofia despre libertatea stoicilor, pentru că aceasta subliniază importanța responsabilității omului. Și mie îmi place filozofia stoicilor, însă mi se pare reală doar până la un punct. Stoicii susțin că libertatea este independența înțeleptului față de orice condiție exterioară. Din perspectiva lor, omul liber nu depinde decât de el însuși și nu cunoaște nici suferința, nici constrângerea. Libertatea devine astfel starea ideală a ființei umane, care își poate stăpâni pasiunile și este capabilă să înțeleagă natura. Până aici totul sună foarte frumos în filozofia de viață a stoicilor. Dar eu cred că omul singur nu poate transcende realitatea materială și nici măcar nu este capabil să-și stăpânească trupul cu mofturile firii pământești, adică dorințele trupului de carne. Să aibă independență lăuntrică și forța de a trăi valorile morale, dacă nu este dispus să accepte călăuzirea, înțelepciunea și puterea duhovnicească pe care le oferă doar divinitatea. Le oferă oricui dorește restaurarea sa morală și spirituală. Omul constructor conștient al propriei vieți, posesor al unei înalte conștiințe, cu un dezvoltat spirit civic și moralitate ireproșabilă, bazat doar pe propria voință, s-a dovedit a fi o iluzie, o utopie, de-a lungul întregii istorii, dar mai ales în comunismul ateu. Pentru a deveni o făptură nouă cu verticalitate, cu un caracter puternic,
Avem nevoie, dragii mei, de călăuzire și ajutor divin, de însușirea și trăirea de bunăvoie, cu bucurie a valorilor divine, ca o stare de normalitate a experienței noastre zilnice. Dragii mei, îmi pare rău că timpul acordat întâlnirii noastre pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție, dar vedea o întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?